Pisi! Știu că-ți place. Dimineața, drăguți, ne-am trezit și noi. Și noi, pufosilă, și noi? Noi? Pusoi mic, unde te sui, pusoi mic? Deci, să facem prezentarea. Ia, e Sasha. Asta albă. De dedesubt. Incuța asta. E Lindsay. Ia budu ăsta. O fetiță. E Blackie. Ei sunt pițoii mei. Pițoiași. Pițoiași tăgălași. Pițoiași.